Dispozitivul tău necesită reparație? Oferim diagnostic gratuit. Ridicăm și livrăm direct la ușa ta, fără apeluri sau deplasări. Trimitem o ofertă înainte de reparație și continuăm doar dacă o aprobi. Simplu, transparent și profesional. Link în descriere. Pentru început, asigură-te că ai la îndemână următoarele unelte: un șurubelniță cu cap în cruce, o perie moale și o cârpă din microfibră. Acestea sunt esențiale pentru a deschide carcasa secadorului și a curăța componentele interne. Primul pas este să deconectezi secadorul de la priză. Este important să te asiguri că dispozitivul este complet oprit înainte de a începe lucrările de mentenanță. Deschide carcasa începând cu șuruburile din partea inferioară. Folosește șurubelnița cu cap în cruce pentru a le îndepărta cu grijă. Odată ce carcasa este deschisă, vei observa un acumulat de praf și păr în interior. Folosește peria moale pentru a curăța aceste zone. Este recomandat să acorzi o atenție deosebită motorului și ventilatorului, deoarece acesta este locul unde se acumulează cele mai multe impurități. Dacă consideri că acest lucru este prea complicat, amintește-ți că oferim diagnostic profesional fără obligații. Poți apela la serviciile noastre pentru a te ajuta cu mentenanța secadorului tău. După ce ai curățat interiorul, verifică dacă filtrele sunt curățate. Acestea trebuie spălate cu apă călduță, dar nu folosind detergenți agresiv. Lasă-le să se usuce complet înainte de a le monta la loc. După curățare, este timpul să reasamblezi carcasa. Așează șuruburile la loc și strânge-le bine, asigurându-te că secadorul este bine închis pentru a preveni eventuale zgomote sau vibrații. În cazul în care observi că anumite piese sunt uzate sau deteriorate, nu ezita să ne contactezi. Oferim ridicare și livrare la domiciliu pentru a-ți facilita reparațiile. După ce ai terminat, conectează secadorul la priză și testează-le pentru a te asigura că funcționează corect. Verifică dacă există zgomote neobișnuite sau lipsa puterii. Dacă întâmpini probleme, nu uita că oferim ofertă înainte de reparație. Efectuând această mentenanță regulată, îți vei prelungi viața secadorului Dyson și vei asigura performanța optimă. Aceasta este o procedură simplă, dar eficientă, care poate face o mare diferență. Dispozitivul tău necesită reparație? Oferim diagnostic gratuit. Ridicăm și livrăm direct la ușa ta, fără apeluri sau deplasări. Trimitem o ofertă înainte de reparație și continuăm doar dacă o aprobi. Simplu, transparent și profesional. Link în descriere.